Salutare și bine v-am regăsit la un nou video. Azi intrăm pe lumea noastră, încea cu copacul de azalea, 3 azalea, satul, totul bine. Azi cred că ne facem casa, adică începem să facem casa. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Pentru că, să știu dacă vă place sau nu. Cum am spus, puteți da în comentarii, să-mi scrieți în comentarii orice. Ok, patul, acolo nu mai mergem. Nu-mi place. Mine e dubioasă rău. Unde facem casa? Hai să facem. Deci, să fie de 2, 3, 4, 5. Să fie 8. 1, 2, 3, 4, 5. Și am avut de cât să facem? 5. O facem de 8 pe 5. Ok, și mai vine una. Aici, una. Bani. O să fac cu piesul. Măcar să arătă bine. Să punem asta aici. Facem și cască. Frumos. Să avem acoperite astea de albinuță. Dacă vă uitați acolo în colț, am mare piară de albinuță pe cap și le punem pe fiecare să nu se rupă. Ok. Ok. Punem aici. Casa va fi ridicată așa, aici. Avem cam puțin. Ok. La fix. Dar nu e chiar la fix, mai am nevoie, așa că vom merge la pădure. Vom face mai întâi un pickaxe, nu prea avem. N-avem cobble. Auzi, pickaxe, vom face un X, un tăpor. Că nu avem. Eu videoul trecut aveam planuri să fac port. Îl iau. Nu mă așteptam la asta. E bine. Topor. Ok, și mergem să luăm mult lemn. Stai. Deci o să mergem. Da, o să plantăm unul aici. Și aici. Dacă mănânc morcov, practic când o să fiu mai avansat, când voi fi mai avansat, voi mânca morcov de aur. Și atunci va fi mai bine. N-am postat până acum, că n-am fost bine dispus să postez, dar am să postez. Că totuși, no, un clip o dată la o zi, două, chiar la 0 zile. Că ieri am postat 2 și astăzi postez încă unul, deci eu zic să vă uitați. Să dați un like acolo super, să dați like și la prima parte din această serie de Minecraft. Nu vom face mare lucru, vom bate dragonul și după aia vom face
Vom invita mai mulți oameni. Pe serie poate invităm și pe Bebe Nadia. Bine, sigur o să invităm și pe ea, dar na. Hai să dormim, că na. Mai vin mobii și bun. Ce ziceam? Stați un pic. Să punem patul aici, stăm pentru. Noi mergem să rămânem. Uitați că e pe acolo. Uite așa urât. Uite capacii de care am eu nevoie pentru casă. Așa. Stă un pic. Sunt bun să fac aici. Dacă se aude la zgomote din cauza, dacă sunt oameni în casă. Am asta. Sunt bune 5 minute, dar totuși. Mai să pun copacul ăsta și cred că gata. Diferent, dacă nu ne vor ajunge, o să punem înapoi. Bine, acoperă și poate facem următorul videoclip. Să punem copacul acolo. Probabil eu o să fac uneltele din copaci din ăștia normali. Numărul până unde mi-e patul. E perfect. Ce? Uite. Am să mă las să mă mor. Mergem înapoi acasă, o să ne facem casa să fie super faină. Să fie casa noastră. O să ați văzut voi, este casa deasupra pământului pentru că mobii și ăștia nu vreau să probleme cu ei. O să am torțe sub casă pentru că știți cum sunt. Unde e negru se spawnează. Și atunci nu-mi fac ăștia, nu-mi place. Ăștia e satul lor, adică na. Ceva normal la ei. Să aibă lumânări pe la așa cum iau ornamentele lor și o să le fac altfel de ale mele. Ok, unde e începutul de casă? Uite. Stați aici dacă l-ați văzut și voi înainte de-al vedea eu. Ok, ați crescut? Nu au crescut. Nu stau așa bine cu copaci. Ăștia îi fac așa. Ok. Și nu uitați să vă duceți pe canalul Bebe Nadia. O menționez în fiecare videoclip pentru că este sora mea. Și na, are și un canal cu deschiderea aia, face treabă destul de bună. Poate vă place. Postează mai mult, că mine are și ea o serie nouă. Na, cred că mai trebuie să mergem, dar... Uai, două bucăți puse greșit, da. Toată. Bun. Ar fi fain să punem aici alt bloc. Nu arată așa bine. Ok, am
casa noastră va fi faină. O să facem probabil și o mină aici jos. Da, deocamdată. Poate facem episodul de astăzi. Ok. Am să mă ăsta sus. Încă pereții vor fi aici. Poate fac din trapdoor-uri așa să fie mai mult spațiu. Dar deocamdată am fost aici. Eu să merg sus, nu? Să-mi pun toate lucrurile în acest chest. Că nu vreau să le țin cu mine în inventar în timp ce sunt în mină. Quartz. Hai că el luăm ăsta cu noi, luăm lucrurile mai importante. Să iau toată mâncarea pentru că, na, vreau eu mâncare. Ok. Punem asta aici. Putem pune scara. Ăștia. Nu știu pe ce ăsta. Chiar dacă nu cred că o să-l folosesc. Scări. Numai 4 scări. Am să folosesc tot unii. Lemnul. Ok, am mai multe scări. Asta va fi efectiv aici. Mina. Nu va fi ceva wow. Fi o mină de începător. Adică pur și simplu o chestie în jos. O voi face cu scări pentru că nu vreau să mă omor de fiecare dată. Poate că urc și urc normal. Ok. Încă nu îmi pare mult așa. Bine. Puține torțe. Am dat de o zonă numai de pământ. Să ai acolo. Mai punem una, uite aici. Dacă vedeți că lucrurile mele nu vi se pare interesante, ați putea să-mi spuneți jocurile care vi se par voi interesante și atunci mă voi juca jocurile care vi se par voi interesante, că nu, poate mai ok ca mă joc. Poate vă place mai mult. Deci torțele le punem mereu în față. Și mina va fi în stânga. Ok. Știu. O să minăm puțin. Scuzați-mă, intrat cineva în cameră și trebuie să și ia niște lucruri care avea aici. Nu e problemă. O să facem un tunel aici. Poate dăm de ceva. Nu știu dacă ar fi investiție. Am dus să văd ce-mi fac copacii. Mai bine. Yes! Scut. Putem să luăm. Ok, și atunci facem mai multe scări. O să replantăm și o să avem copaci. Și ăla de acolo. Nu te simți bine că ai o vacă lângă tine. Ok, și fac asta. Să mâncăm niște pâine, prima noastră pâine. Cine de foame pâine asta? Niște puieți. Nimic.
Eu mulțumesc cu ce am. Gata. N-am vrut să fac din tot lemnul. Scuze-mă pentru că am tușit. Trapdoor. Scrieți în comentarii dacă episodul următor să fac din casa din pereți din ăștia sau din sau din astea. Din trapdoor sau din blocuri normal. Dacă pentru mai mult loc trapdoor pentru poate arată și bine cu trapdoor. Vedem. Uite puiet. Un puiet. Punem aici. Da, dau să crească. Și ăla va crește. Sigur că va crește și celălalt. Numai că, na, probabil că are nevoie de ceva puțin timp. Ok, gata. Să nu intre mobii. Cu chestia. Să nu cred că o să găsesc mare lucru, așa că am să mă adâncesc așa în jos, merg în jos. Bine, scara aia va fi scara principală, dar aia va merge foarte mult în jos. Și nu merg la atâta. De unde este asta? Pentru că m-au mai rămas bețele de la scările de ordinatori. Vorbesc încet pentru că aplicația îmi face mai rapidă, dar pozați-te telefonul că nu durează ceva. Punem una. Uai, dar dirt. Ce se întâmplă de zona asta? E plin de dirt. Poate o să fac podeaua de diorit. Cine știe? Scrieți în comentarii dacă o să fac cu din diorit sau nu. Eu sincer nu arăt așa bine dioritul. Adică arată cam așa. Nu, am zis că nu arată bine, dar arată ok. Nu putem să facem din diorit. Am văzut o opțiune, o las așa sau o fac din diorit. Dacă o fac din diorit, iau ăla și mai mult lemn. Să nu că ceva mai bine, așa cred că o fac din diorit. Eu sunt un copil, dacă credeți că nu fac fan, puteți să-mi dați dislike-uri, dar eu încerc să fac ca orice youtuber, apreciați. Nociv, Insanity, Colpier, cine ori fi aia, știi? Blueshman, sunt o grămadă de youtuber mai apreciați ca și mine, dar eu încerc să fiu și eu apreciat în felul meu, adică, na. Uitați. Ok, o să fac un din ăsta. Uite, mie nu prea-mi plac scările astea, că dau cu capul și după aia că nu se mănânc. Să urc pentru că nu mai am pickaxe. O să fac două. Unu. Nu. Fac un buton. Două. Ce să facem noi cu butonul ăsta? Eu închide singur, e bine că l-am făcut. Știi, adică o să faci chestii care nu le vrei, dar după aia spune mine. Să apăs în jos până la 11, statul 11 și după aia să fac așa. O să mai am acolo, cred că o las așa și o să cobor mereu pe aici, că na, atunci o să ajustez asta, o să fac probabil 2 blocuri, să fie mai fain.
altă viață când ai 2 pickaxe-uri și nu e jumătate, nu mai are doar utilitatea mică. Și o să apară aici în colțul din dreapta un like ca să vă reamintească să dați un like pe tot parcursul videoclipului. Pentru că eu îl văd normal, dar nu pune niște schimbări să fie mai și nu editează toată lumea videoclipul după ce îl faci. Dacă nu-l editați, ar fi bine să editați, pentru că îl face mai fain videoclipul. Ok, spargem tot. M-a ajuns cam pe la 1. Hai să pun aici așa. Oh! Am văzut niște goi. Nu pot să le-am. Poate găsesc diamante. Cine știe? Uite, aici este cu 11. Dar mai nu o să găsesc mai jos. Nu mergem acolo jos. Dacă vreți să mergem acolo jos, nu în al doilea vlog, și după al doilea vlog mai facem unul, după al doilea videoclip mai facem unul și atunci mergem. Dar nu acum, prea periculos. Deși eu am putea merge. Aș vrea să rămânem un pic zona asta și după aia mergem. Oai. O să mor aici ca într-un kill. Și unde mi-e torsa? Mort. Ceva se va întâmpla cu mine. Nu! Am să mor. Uite și al doilea copac și uite câte alea, câți puieți mai sunt. 2, 3. Super, și aici mai e mai crescut și asta. Punem așa. Vreau să-mi copaci pe lângă ca să... Am un display block. Cred că o să evit zonele de acolo și nu mai merg acolo că nu-s diamante și... De fapt aș putea să apăra stratul 11, dar... Îmi întrebăm în jos. Punem astea. Din asta se poate face ceva. Ia să vedem la crafting table. Să ne păstrăm astea în blocuri. Cum că așa le păstrează oamenii mai nou. Zicem, hai să facem podeaua. Facem așa toți. Și cred că putem separa sub anumite blocuri. Patul nu se poate, sub pat cred că se poate. Se poate. Sub ce știu 100% că se poate. Sub se putea, se poate. Voi pune din astea jos ca să nu se vadă urât. Pune 3 doruri așa, adică nu mai îmi vine aminte. Tot ce am din lemnul care le iau din podea, o să fac 3 doruri. 3 doruri. Ok, punem aici. Nu
nu arată așa bine. Nu să vezi de jos, dar cred că de acolo arată bine. Uite-l mă pe ăsta care e exact la fix. Deci podema noastră are 24 de blocuri. Foarte ok, decent. N-am destule, dar asta e. Ok. Și cam atât și cu episoadele de astăzi. Eu am fost luna luminată și ne vedem data viitoare.